Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 16 iulie, aici la UFX Markets. Bursele de valori din SUA au închis vineri ziua de tranzacționare pozitiv, întrucât speculațiile privind noi măsuri de stimulare economică din partea Chinei au frânat îngrijorările privind câștigurile și economia globală. S&P a urcat cu 1,65%, Dow Jones a câștigat 1,62%, iar S&P a închis de asemenea pozitiv, adăugându-și 1,48%. Dolarul american s-a depreciat în fața celor mai multe valute, printre speculațiile că băncile centrale mondiale vor lua noi măsuri pentru a susține o creștere economică nesigură. În același timp, costurile cu împrumuturile în Italia au scăzut, deși Italia a fost declasată de către Moody's Investor Service. Monedele țărilor exportatoare de mărfuri, precum Australia, s-au apreciat în fața dolarului, întrucât produsul intern brut al Chinei a crescut cu 7,6% în al doilea trimestru. Astăzi, indicele Core Retail Sales este așteptat să crească cu 0,1% față de creșterea anterioară de 40%. Retail Sales este așteptat să crească cu 0,1% față de minus 0,2% anterior, iar indicele Empire State Manufacturing este așteptat la 3,9% față de 2,3% anterior. Pe bursa de mărfuri, prețul aurului a urcat cu 1,2%, închizând la $1589 per uncie. Țițeiul a crescut de asemenea pentru a treia zi, trasând cea mai lungă linie de câștig din ultima lună. Aurul negru a crescut cu 1,25%, închizând la $87,10 per baril. Pentru moneda euro, tranzacționarea sub nivelul de rezistență de 1,2330 va menține cursul negativ, perechea putând să-și testeze nivelul de suport strong la 1,2150. Dar dacă perechea străpunge nivelul de suport, cursul se poate îndrepta din nou spre zona 1,24. Indicele RSI este în jur de 47, lucru care confirmă cursul bearish. Pe ansamblu, perechea euro-dolar s-a tranzacționat cu un minim de 1,2161 și un maxim de 1,2269. Astăzi, indicele Core CPI este așteptat să aibă o creștere neschimbată de 1,6%. Euro, ultima valoare, 1,2250. Lira sterlină a atins nivelul de rezistență la 1,5580, iar dacă se va menține deasupra nivelului de suport de 1,5520, trendul este posibil să continue bullish și să testeze următorul nivel de rezistență la 1,5650. Conform mediei mobile, tendința va continua bullish. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5570. Dolarul australian își va menține cursul bullish, dacă nivelul de suport va fi menținut la 1,0180. Străpungerea nivelului de rezistență strong la 1,0280 ar putea conduce cursul spre testarea următorului nivel de rezistență strong la 1,04. Însă dacă acest nivel nu este străpuns, putem asista la o întoarcere spre următorul nivel de suport la 1,0080. Dolarul australian, ultima valoare, 1,0240. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.